Hello, hello! Bine ați revenit în bucătăria lui Babi și gazda de astăzi este nemaipomenita Paula, bineînțeles. Și sper că vă place lucrul meu foarte drăguț. Paulica, bomboninca, gospodinica. Hello, hello! Bine ați revenit în nu știu câta zi de carantină, nici măcar nu mai țin minte zilele. Cred că să-mi dau seama când am să editez, să știu în ce zi sunt astăzi în carantină. Dar pentru că, observați, am un loc foarte drăguț. Și pentru că plictiseala și-a spus puțin cuvântul, astăzi m-am hotărât să vă arăt cum fac eu pastele. Hai să vă spun un secret. Nu știu dacă ăsta este defectul meu sau chestia asta se mai întâmplă la foarte mulți oameni. Eu de obicei când fac un lucru nu mai pot să-l fac încă o dată, nu mai pot să mai fac același lucru încă o dată. Și am observat chestia asta nu doar în tablouri, când fac un tablou nu mai pot să fac același tablou încă o dată. Am observat chestia asta și când gătesc. Fac odată niște paste, de exemplu, nu mai pot să mai fac aceleași paste a doua oară. Dar oricum sunt foarte senzaționale pastele mele, senzaționale. Am să vă arăt cum fac eu pastele cu pui. Pentru că nu avem cum să ieșim din casă, nu am avut cum să mergem la cumpărături, dar am rugat pe cineva să ne cumpere ingredientele necesare. Și l-am rugat să-mi ia paste negre, dar cum sunt în gura humorului, nu cred că au ajuns aici paste negre. Și mi-a cumpărat mai multe tipuri de paste. Dar eu am să le folosesc pe acestea pentru că mi se par foarte drăguțe și pentru că sunt cu spanac. Și apropo, iubesc spanacul. Am văzut că sunt destul de ok, timp de fierbere 8 minute, grăsimi 1%, proteine 11,6%, glucide. Are puțin cam multe calorii, dar sunt ok. Făină din grâu dur și 3% spanac bio. O, da, dacă nu era bio, nu era. Deci vom face paste cu spanac. Pentru început am să vă arăt ce ingrediente voi pune în pastele mele spectaculoase. O, da. Hai să vă arăt. Bineînțeles, pastele. Am vrut piept de curcan, dar ca de obicei nu am găsit și am luat piept de pui, piper, sare, ulei de măsline, ceapă, dar pun și ceapă albă și ceapă verde. O să pun niște capia, normal, usturoi. Să știți că usturoiul face totul. Pătrunjel, roșii, pentru că sosul vom face tot noi. Și, normal, un ardei iute, că îmi place mai picant. Acum hai să ne pregătim. Trebuie să curățăm usturoiul și ceapa și să tăiem. Mie îmi place să tai puiul așa în bubulețe. Vreau să simt carnea. Să fiu sinceră.
foarte puțin de ulei de măsline într-o tigaie. Bam! Puțin. Pune tot puiul. În pui vom pune puțină sare, puțin mai multă. Să știți că eu nu prea pun sare în mâncare și nu prea meresc tot timpul cu sarea. Dar eu pun. Sigur, să-i mai trebuiască și bunicul meu sare. Trebuie să mai pună, normal. Și piper. Aici avem un mix de piper în 4 culori. Învârtim așa puțin. Trebuie să lăsăm așa până capătă așa o culoare mai rumenie. Observați că mai mult se fierbe, nu se prăjește. Punem un capac pe tigaie, altul mai mare n-am găsit, dar asta este. Și până se face puiul și până se fierbe apa, vom tăia cepuța. Acum punem ceapa la făcut. Am uitat de ea. Începe să mă enerveze acest bandaj. Să știți că nu trebuie să lăsați foarte mult ceapa să se prăjească. Doar așa să capete o altă culoare. Și între timp vom tăia un ardei, capia. Pe care îl vom adăuga aici. Vom adăuga aceste roșii și lăsăm așa să se fiarbă. Să știți că în roșii am pus și ardele iute. De pe fera roșii și ele, că astea nu trebuie să sunt așa de gustoase, dar e ok. Și lăsăm să se fiarbă. Uitați! Bam! Degetul meu. Când se va fierbe, revenim după ce se termină de fiert. Vom tăia câteva pătrunjel, puțin, ca să-l punem în sos. Mie îmi place verdele păzic. Lăsăm să se fiarbă. Bam! Am adăugat acel sos peste carne. Uitați așa cum arată. C'est fini!